nu o să te muște în același fel. Și vine persoana aia și tu dai mai departe cu șutul în persoana aia, scoțând rău din tine. Ia zi ce se întâmplă. Una, că îți faci tu păcat, lovind o persoană la pământ, o persoană la suferință, și alta este că persoana aia, cumva, fiind la pământ și mușcând și scoțând rău în evidență, e lăsată de către diavol să fie lovită, să fie umilită, să fie atacată. Deci, cumva, diavolul face două lucrări, împușcă două păsări în același timp. Una este persoana aia care e la pământ din cauza păcatelor, care nu și-a cerut iertare pentru păcatele din trecut, aia merge mai departe la suferință și dă răutate peste tot, că diavolul asta vrea să facă, să trezească rău în alții. Pentru că diavolul îți spune, este o creatură creată de Dumnezeu. Și diavolul asta lucrează prin mintea oamenilor cu răutate, cu păcat, și ei împușcă cuvinte nasole sau răutate sau chiar îi lovesc fizic în ceilalți, care trebuie să treacă prin un pic de durere și îi testează. Și dacă rău iese în evidență, dacă e foarte mult rău în persoana aia sau multă suferință, așa, persoana aia o să scoată rău la suprafață. Dacă nu, persoana aia o să scoată compasiunea. Dar dacă scoate persoana aia rău la suprafață și dă în ăla care e la pământ, nu face păcat, da, face păcat. Deci cumva diavolul lucrează și prin ăla care e la pământ și îl trage și pe altul care se exprimă și exprimă rău, ca să facă păcate, să lovească pe unul care e la pământ. Și acum dacă eu îți spun, este că, și dacă urmărești video ăsta, înseamnă că ești menit sau menită să înveți ceva nou de la mine. Eu nu sunt Dumnezeu, dar eu îți spun ceva. Îți spun ceva că exprim bunătatea. Și dacă primești informații și tot o ignori, dar e ok. Eu mi-am făcut treaba. Dacă crezi că informația asta e utilă, dă mai departe sau cel puțin acționează. Când vezi pe cineva la nevoie, care te urăște, care vrea să-ți facă rău, mergi cu compasiune și o să-ți folosească ție pentru sufletul tău și o să folosească și persoanele alea. Dacă persoana aia e plină de diavol, plină de rău, nu o să te bagi în seamă, dar cel puțin te ajută pe tine ca să îți practici, ți se dă o oportunitate ca să exersezi compasiunea în situații din astea de criză. Pentru că poți să acționezi compasiunea sau funcția compasiunii și a iubirii de om, de suflet, poți să o acționezi foarte ușor, mergând în fața bisericii și dai la 1,5 lei. Aia e foarte simplu. Și nu îți împinge limitele puterii de a avea compasiune. Pentru că e foarte simplu, nu? Deci zici, ok, mi milă de ăla și îi dai ceva, îi dai 5 lei. Dar este ca și cum zici, băi, vreau să mă antrenez mușchii ăștia, așa, și iau greutăți foarte mici. Și greutățile alea foarte mici cresc ceva mușchi, deci îl folosesc, cum să nu? Dar creșterea mușchilor este foarte înceată, pentru că nu pui efort foarte mare. Pe când dacă îți vine cineva în calea asta, un așa zis profesor de viață, și îți împinge limitele, tu trebuie să faci efort mai mare, deci nu trebuie să faci, eu vreau să am compasiune, mă chinui să am compasiune. Nu. Sufletul face asta, sufletul este testat. Și când pui mai multă inimă, faci și efort financiar și fizic și emoțional ca să ai compasiune, să ridici pe cineva de la pământ, mușchiul compasiunii lucrează mai tare și îl antrenezi mai tare și devine mai puternic. Am făcut ceva de înțeles? Sper. No, bun, te las. O să fie 2 bucăți de video, că așa înregistrează telefonul meu de vreme. Și te las acolo cu iubire. Să ai noapte faină. Pa, pa!